Corect. Și eu pe Gigi Becali îl pomenesc și îl mormânt dacă mor. Uite, da, așa e. E Gigi Becali, eu îl iubesc mult. Gigi Becali! Gigi Becali! Gigi Becali! Să trăiască! Stă și bea și mănâncă și ne vinde, domnule, ne vinde, domnule, ne vinde ca niște proști. Și țăran și nu te vinde casele, ne vinde fabrici, deja le-a vândut. Nu, eu declar, fac mutație în altă țară. Dacă Gigi Becali este președinte, eu fac mutație. Declar de post, salut, mama, plec. Bă, despre Becali, stai mă, așa te super când zic de Becali. Frate. Olarul e cu Becali, bă, zici și tu cu el. Hai să te întreb, uite acum, știi, conform chintesenței filozofice a esențială afinităților efective a eului mniștean, care denotă o discordantă impertinență a haosului demonstrativ ce în corelație cu sinergia geologică a gastronomiei schibiționiste și că duce la subțierea stratului de ozon, ceea ce inevitabil duce la încălzirea globală. Încălzirea globală e problema numărul 1 mondială acum. Ce soluție găsiți la chestia asta? Să fie o atmosferă frumoasă între tineri și bătrâni. Și încălzirea globală, aveți vreo soluție pentru chestia asta? Nu, aceea distracție. O atmosferă frumoasă. O atmosferă frumoasă. Da. Și romanță și orice mă refer și la dușmani și la copii și la orice. Frate, primul rând vorbești cu precipitații. Eu aș vrea să mă rog la Dumnezeu să dea ploaie, dar uite că Dumnezeu... Deci nu? Să ne rugăm, ar fi prima soluție, să ne rugăm. Ok. Să ne rugăm. Dar multă lume e râde, e dușmănoasă, să mănâncă de sub cur și nu se roagă la... Vine în gara aici și stă cu cazarea. E multă femei bătrâne și zi mereu. Duceți-mă, mame, la biserică, rugați-vă să plouă, așa. Așa e? Cu ploaia, cu seceta, normal, încrederea globală. Așa e normal. Păi da, bineînțeles, nu? Asta într-adevăr ar fi o soluție, să ne rugăm. Bă, da, să ne rugăm la Dumnezeu. Eu am credință. Dar uite, eu mă rog la Sfântul Dumnezeu. Eu n-am fost în viața mea la Dumnezeu, la biserică. Dar o să mă duc de acum încolo, dacă mi-ați luat interviu, eu o să mă duc și o să mă rog pentru Gigi Becali. Bineînțeles, pentru alăptat, pentru când... Hai, șefule. Ia te rog frumos, du-te mă de aici. Și am să relatez ceva în discuția de față, că încălzirea asta globală... Da, nu mai puțin să mă întreb despre încălzirea globală. Acum, știți noastră, conform chintesenței filozofice esențiale afinității efective a eului mniștean, care denotă o discordantă impertinență a haosului demonstrativ ce în corelație cu sinergia geologică a gastronomiei schibiționiste, duce la subțierea statului de ozon, ceea ce inevitabil duce la încălzirea globală. Ce soluție găsiți pentru încălzirea globală? Problema numărul 1 mondială la ora actuală. Numărul 1 mondială arată așa, în toate punctele mele de vedere care le știu eu. Anul ăsta va fi în secetă, pentru că nu s-a subțiat statul de ozon. S-a subțiat statul de ozon, nu mai este același... S-a schimbat clima. S-a schimbat... Și bun, și ce soluție ar fi? Ce să faci? Ce soluție? Drept să vă aduc la cunoștință faptul, cum a spus și el, mult credință la Dumnezeu. Da. Rugăciunea asta ar fi. Asta e. Și asta este, pentru că, de fapt, vorbind așa, ia taci, băi, s-a schimbat din tot punct de vedere toată clima datorită oamenilor, că nu mai e același s-a îndepărtat lumea de biserică și de asta. Îndepărtat lumea de credință și nu mai e aceeași lume, nu mai e aceeași care era odată, generația prin... Și asta evident a dus la subțirea statului de ozon și s-a dus cu pământul ăsta tot, secetă, caniculă... Și din punct de vedere relativ, asta este tot răspunsul. Să vină toată țara la mare, frate. Să fie zi și noapte plin aici pe plajă, știi? La discotecă, la bere, la alea, să uite lumea de griji, știi? Să nu mai muncească.
și să muncească fraierii de la guvern acolo și să zică, bă, duceți-vă la mare că altă treabă n-aveți. Doar urmăriți uitați-vă la Liber TV. Să rămână și bună seara, să vă dea Dumnezeu sănătate cu la Liber TV. Eu nu vorbesc cu pompierii. Stai, nu stropi! Urmăriți Liber TV. Vă mulțumesc și să rămână. Ok. Pa!